În această dimineață, pe drumul național 56A, pe raza localității Șimian din județul Mehedin, s-a produs un accident rutier în care a fost implicat un autotren. La fața locului s-a deplasat un echipaj al detașamentului de pompieri Drobeta Turnul Severin, precum și o ambulanță SMURD. În urma impactului nu au rezultat victime omenești, doar avarii auto. Conducătorul auto a fost sesat cu privire la consumul de băuturi alcoolice, rezultatul fiind negativ. Față de acesta, a fost luată măsura sancționării contravenționale pentru nerespectarea prevederilor OUG 195/2002, republicată și modificată. În urma accidentului rutier nu s-au înregistrat victime, doar pagube materiale, iar conducătorul autocamionului a fost amendat pentru nerespectarea regulilor de circulație.